lângă mine aici pe Samir. Astăzi o să ne jucăm 1v1 și o să vedem cine va câștiga. Bă! Ce ai zis, mă? Bă, da, 60 și ceva. Bă, și ca să are 62, dar nu știu dacă s-aude și pe filmare, pe videoclip vocea lui. Am făcut un videoclip cu Samuel, dar nu s-a auzit. Nu știu de ce. E prostem, că nu știu ce că. Au este aici. Da, unde? Bă, unde? Că nu te-au găsit. Nu am ieșit, ia, sunt joc. Tu ai ieșit. Da, eu tot. Pe cum că eu am tras în tine? Pe cum mă, că eu am tras în tine? Cum? Nu-i corect. Nu știu, am tras în tine, mă. Uitați-vă, mă. Uitați-vă, îi dau cap. Am bătut, am bătut. Am bătut. Nu mă nu e ușor în ganul ăsta, orice. Ok. Nu, hai mai tu pe... Bă, nu mai da flash, bă, că mi-ai dat full flash. Mi-ai dat... Serios. Serios, mă. Nu, nu, nu. Nu, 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 domne. Bă, ascultați aici, ăsta are troll. Ăsta mă trolează. Ăsta are de ăla. Bă, tu ai de ăla. Spune sincer. Ai de ăla, mă, știi tu. De ăla, știi tu, mă. De ăla, mă. Ei. Ei, ascultă aici. Vezi că... Hai să văd dacă ce ține. Sunt... A, mă. Mă, am murit. Nu, frate, mă, stai. Bă, tu ai egg. Păi da. Fraților, eu nu știu dacă s-aude mare vocea lui sau... Bă! Sau... Fraților, v-am spus că ăsta e bun pe stand-off, adică, cum să vă spun eu? Gata. Ok. Nu știu că îl știu telefonul ăla, că știu că ai avut canal și cu YouTube. Bă,
Dani, vezi și s-a dus tati până în oraș. Te duci că am auzit. Nu! Gata. E să apar ce. Nu e. Am să văd acum. Ăsta. Da. Sunt sincer, ești bun pe stand-up, na. Ești, bă, nu flash-uri. Era să-mi dai full flash. Că nu te găsesc. Dar ce e, crezi, mă, da? Ba, nu, mă, face! Bă, ai egg, bă! Sigur ai egg. Bă, dacă ai egg, zi! Să știu măcar. Sure. Nu, că știu că apoi tu e după egg. Bă, dar nu s-aude sunetul la mine pe joc. Eu. Bă, nu! Să mor tu! Bă, tu ai egg! Am numai să... Bă, mă auzi? Bă, tu sigur n-ai egg. Încă te văd, eu văd. Da, mai dăm. Deci, fraților, o să dăm încă unul. Bă, ghiși cât abonați am eu? Abonați e aceeași mea, chiar ca să ține cuvânt. 27 abonați, bă. 23. Nu... Intră. Ce somn, bă? Fraților, scrieți și voi în comentarii. Toate diamantele. Cum adică? Bă, că mă tem. Am făcut. Bă, nu am vrut să-mi iau arma. Deci hai tras. Ești prost. E bun, bă, pe stand-up, mă. E bun. E bun pe stand-up. Bun, hai. Fraților, vreau să vă anunț că dacă pleacă tati până în aștept să fie făcut cu el, dar... Da, hai. Ce? Pe, tu duci la baș și eu mă duc. Bun. S-a dus tati. Ce? Samir, nu cred că am 23 de abonați. 23, mă. Nu, mă. De aici a crezut că am 26. Aproape. Și sorul meu are doar 5. Bă, hai aici lângă mine, dar nu m-am pus că am omis eu nu te-am pus, dar ascult aici. Vreau să vă le spun ceva la abonați, bă, dar nu m-am pușcat. Ascultă aici. Nu uitați să vă abonați. Bă, tu ai canal de YouTube. Să vă abonați și la Samir. Cum ești, bă, pe ăsta, și... Să vă abonați la Samir și să nu uitați să apăsați pe butonul de like și noi o să începem
runda. Ok? Fraților, în păcat că Samir nu mai face videoclipuri. Și o să vreau poate cu Samir stand-off. Așa? Bă, vezi că bă, unde ești? Bă, vezi că suna. Da, da, da. Căpățână verghe. Frate, mi-am luat aici un nade și... Bă, mi-a scăpat arma. Unde e arma mea? Bă, ce-am făcut? Deja să-mi iau armă. Am murit. Bă, Samir, stai să nu tragi mie. Că nu mai știu cum să-mi iau arma înapoi. Adică știu că nu mai e aici. Nu mai e aici. Pe jos. Hai, mă, hai. Hai. Hai, iată. L-am păcălit, fraților. Povești cu Samir, care nu știe să se joace stand-up. Hehehe. Aha. Te dau ceva normal, mă. Pam. Ia să mă mor, mă, tu-ți dai seama. Atâta. Fraților, câștig numai, bă, doar. Ce, mă? Ce ia, mă? Nu. Cap ne dă, mă, cap. Bă, nu. Mamă. Nu știu dacă s-au pe filmare, dar nu cred că s-au că am făcut un videoclip cu Samuel, dar nu s-a auzit. Și pentru asta stă la joc. Îl pun oricum. A spus Amir că chiar dacă nu s-au dus, spus să-l pun. Dar îl pun, dacă el spune să-l pun, îl pun, na. Nu, frate, ăsta m-a lăsat doar pentru 3 runghe. Ăsta e sigur. A spus că are 5. Nu. Nu știu ce să spun. Ce ai spus? Fraților, a spus că ca să mergeți voi cu el să vă jucați o leacă de stand-up, a spus așa că pe toți vă bate. Vine abolat să ne importe. Hai în portă. Cum? Da. Mamă. Numărul 2 V5. Mai bine, nu? Zici tu că le bați? Eu.
YouTube? 40 viață. Da. Frate, nu știu dacă câștigă. Ha? Bă, 40 viață, mă să mor eu dacă n-am avut 40 viață. Ha? Frate, l-am omorât din container, ce pula în cap. Mamă! Bă, ce bun! Bă! Ești nebun la cap? Hai mă, pe mine, hai! Dar unde ești? Zi și tu pe unde ești măcar. Bă, nu! Bă, nu! Bă, nu ai voie! Nu ai voie! Ok. Dar nu mi-l arăta, că n-am chef. Ok. Ok. În spate, că nu-mi place, că nu. Mă simt inconfortabil, știi? Sau unde ești? Eu spun, bă, frate, trebuie dau full flash. Da full. Nu. Gata. Da, da, acesta a fost video cu folosează. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și eu vă spun pe curând. Pa!